Firma. Cum e aia, mă? Firma Cucu. Muncești. Ai de lucru. Ia uite. E prea moale, du-te și mai aduci mie. Nu e moale. Mie îmi place așa un pic moale. Da? Îți place mai moale? Ia uite aici. Zidim. Ia. Nu te râde, băi. Te râde de oameni, băi. Firma lui Dorel. Firma lui Dorel. Astăzi zide și mâine... Cum să pice taci? Au. Uite aici. Da. Mamă, bă, dar ce unelte avem de... Te râs tu, da. Aici zici că nu mai suntem în secolul 21, aici suntem în evul mediu. În evul mediu să clădea cu mâna așa, cu balegă și cu pământ. Ia uite, mamă. Așa. Deci, dacă aveți nevoie de salauri, de zidani, aici ne puteți găsi. No. Nu? Aici suntem. Ia uite, cum a nimerit cărămida aia fix în gaura aia. Eu nu înțeleg. Meserie, nene. Da. Curg mucii. Mai pune o cărămidă. Hai, cam mare. Spargi. Aia sunt în zădare. Avem ciocane, avem. Ia uite. Nu, băia. Da. Ma, la fix. Mama mea, ce mai făcut pe mine? Mai făcut și pe mine, mă. Alea puteți dai cu ele în gaura aia. Ha? O poziție super excelentă. Măcar cu atâta să te ajut. Cu atâta? Da. Da, da, cu atâta. Oprește filmarea că trebuie cărămidă. N-am. N-am cărămidă, n-am. Păi, Dorel. Dorel? Lească pula. Dorel face reclamă în loc să aducă cărămidă. Hai, Dorele! Ei, Bagă! da, șefule. Acum vii șeful. Băgați, băgați, așa, așa. Băgă mai să lipească cărămidă. Da, da, da.